Suntem la Căminul de Copii Neajutorați numărul 2 din Moieciu. Uitați aici, avem un exemplar de vă face să vă băgați mâna în buzunar. Înseamnă că l-a băut. Nu există așa ceva. Ce fac? Poți să plec, domnul regizor? Nu mi-a terminat? Nu mi-a terminat de fotografiat? O să plec? Telefonu. Chiar m-a filmat sau m-a păcălit? Nu e nimeni pe stradă, ochii tri să-mi vadă. E asta cântec? Asta e poezie. Uitați-vă ce face băutura din om. Nu e băutură, n-am băut nimic, mă mâncai. Păi tocmai de-aia, asta vreau să spun. Faptul că n-ai băut, uite în ce hal te-a adus. Mergem în părica aia care a primit-o cadou. Așa, așa. Dar de ce te depărtește? Frică de mine? Nu, să vă iau din toată splendoarea. Că de aici până jos sau de aici până sus? S-a dus pe doarea căminului nostru? Ne-a frumos? Asta e mașina lui Liviu și lui Suzi cu care pleacă în Maramu. Fetele vor un digestiv. Ne doare stomacul. Se învârtește în parc, scrie nouă. Nu putem să jucăm. Nu există, mă. Nu Scrie există. nouă, dacă spun că nouă și sunt Uite. două. Cam ce spate. O mai fi vreo unul acolo? Uite, dacă știi să nume. Tic-tac, toi. Uite, și căsuțele ți arată nouă. Da. Câte sunt aici? Poate e unul. Vinul ăsta e la lipsă, care trebuie să-l bem. Păi cum să Nu, dăm dacă nu am ce? Dacă nu Cine câștigi, bate? nu poți să vezi. Cine câștigă? Vedem. Hai că mâncăm covrig și bem țuică fiert. Facem un grătar de gaură de covrig acum de mamă.